Continuăm cu alte subiecte. Numărul elevilor care au susținut examenul de bacalaureat este în creștere după ce au fost anunțate rezultatele preliminare a sesiunii suplimentare. Rata de promovare este de 76,68% cu peste 3 puncte procentuale mai mult față de anul 2023. Colega mea Valeria Tăbârț are mai multe detalii la acest subiect. Valeria, bună seara, te ascultăm. Bun găsit, Elena! Bună seara, doamnelor și domnilor! Din cei aproximativ 5.500 de elevi care nu au promovat examenul de bacalaureat, aproape 3.300 s-au înscris la sesiunea suplimentară. Din 1.039 de liceeni, 601 au susținut examenul. Din peste 1.200 de restanțieri de la colegii și centre de excelență, au promovat sesiunea doar o treime. De asemenea, din 850 de restanțieri din sesiunile anterioare au susținut examenul 232. Cu bacul promovat s-au ales și 19 candidați din universități din 83. În acest sens, a crescut rata de promovare comparativ cu anul trecut. În cazul liceelor, este vorba de peste 95%, cu 2 puncte procentuale mai mult. Cu 8 puncte procentuale a crescut rata de promovare în rândul candidaților din colegii și centre de excelență. Pe de altă parte, se atestă o descreștere în rândul candidaților universităților. Anul trecut, rata a fost de 65%, iar în acest an, puțin peste 57%. Ministerul Educației anunță că timp de 2 zile, candidații care nu sunt de acord cu rezultatele evaluării pot depune cerere de examinare a contestației la centrele de bacalaureat în care au scris probele de examen. Rezultatele vor fi publicate pe 29 iulie.